Cine-i? Care e Elton John? Ăla e Elton John. Elton John s-a apucă să pună. S-a apucă să pună. El e fetița? Care e fetița? Ăla? Și-a pus gâlga fetița. I'm sorry, auzi? E frumușel așa, nu? Mai mic, așa. Numai îi trebuie tocuri. Îi trebuie tocuri. E mic să apucă să pună. Mergeți acum cu el, cumpăra să pună. Ia lui. Ăla e fetița. Ginga! Așa blond. Blondă. Uite, unde mergem mai? Unde suntem? La capăt, lasă, mergem. Mă întoarce, face stolul. Acolo mergem, nu? Nu, nu-i problemă. Asta e penultima stație. Aici coboară. Aici coboară. fetița. Ok. Mai mergem, mă. El e fetița. Și că mai mergem acolo. Mai mergem, mă, unde dracu mergem? Aici vă dați, bă. Te cumpăra să pună, nu? Și când să pună când îi luați? Asta e penultima, nenea. Dar-ți mai ziceți de gingașul. Gingașul. Aici trebuie coborât. Aici coborâți, nene, aici trebuie. Aici trebuie să coborâți. Hai, dați. Uite fetița! Opa! Ai dacti de tropez. Dă-te să-l filmi. Uitați-vă și... Dar duceți-l. Luați-l pe fetița, la el mergeți. N-are cale de orientare. În spate. E treaba alba. Uite unde intră, bă! La Dumbrava! Stai un pic, stai să-l filmez așa cum are mersul ăla lui. Fetița. Băi, eu vreau să merg pe Borzești. Pe Borzești, mergeți cu fetița. Acolo e Borzeștiul, nenea. Uite, ăla-i Borzeștiul. El, uitați fetița. Hai, mă, să-mi pula. Bă! Măi, Viagra, auzi ce-aș, măi, Viagra. Hai, mâine, Viagra. El. Cine are Viagra? Ăla. Duceți-o la fetița. Nu mă luați de braț acum, că nu-s eu fetița. Noi avem prietene, el are prietene. Vii sau te bag în...